Ilva Fest, festivalul artelor, cum mai este el denumit, își va derula ediția a doua în perioada 29-30 iulie în cadrul pitoresc al munților Călimani, respectiv platoul de pe Ilva din comuna Lunca Bradului. Oameni inimoși cu drag de folk și de tot ce înseamnă frumos, în frunte cu Daniel Iancu, s-au gândit să aducă arta în mijlocul naturii. Am și la Constanța o căsuță și aici o căbănuță și ne-am gândit să facem un festival care se numește Ilva Fest. Locul este Lunca Bradului, la 20 de kilometri de Toplița, de la Reghin spre Toplița. Așa, acolo în Lunca Bradului, pe Valea Ilvei, avem o poieniță acolo unde am făcut o scenă de lemn, ceva foarte rustic, și unde deja anul trecut am avut 300 de oameni pe poiană, poate anul ăsta o să avem mai mult, deci 29-30 iulie, dacă doriți și dacă aveți plăcerea, vă invităm. Un festival al bucuriei și un festival mai apropiat cumva, adică oamenii sunt mai aproape un pic de tine, ca și distanță, și vă invit cu dragă inimă. Între numele prezente pe afișul festivalului se numără Dinu Olărașu, Ioan Diuripascu, Emeric Imre, trupa Fără Zahăr, Reghinenii Smaranda și Enea German. Pe lângă muzică, participanții vor avea parte de pictură, carte și caricatură. Vor fi multe momente, nu numai folk, vom avea și rock, va veni Krypton, vor veni oameni importanți din muzica folk, Eugen Avram, Mihailescu, Ovidiu, Angela Mareciu, care cântă chiar acum, care e din Reghin, grupul Ecoul, ce să mai spun, sunt mulți care vor fi acolo, dar și copii talentați care vor cânta muzică populară, vom avea lansare de carte, vom avea expoziții de pictură, deci noi spunem festinul artelor, nu este ceva pe un anumit gen muzical. Pentru a vă putea bucura de întregul program artistic, organizatorii vă recomandă să vă luați cortul, pentru că va fi loc suficient de